Hei, salut aici pe noul canal cu Rare și Andrei Costache, după cum ați văzut. Suntem la Focșani și sunt cam supărat după ce o babă nenorocită a început să mă jure în continuu. Da, sunt cam răgușit și voi transmite videoclipul ăsta. În primul rând, hai să vă arăt turul. Stai. Hai, după cum vedeți, aici este canalul unde mă doare urechea din cauza lui. Așa. Iar aici e locul unde ne înjurăm noi mereu cu baba. Absolut mereu. Iar ăsta este un copac care nu știu ce conține, dar sunt foarte bine. Așa. Deci trebuie să gustați una. E extraordinară.